Bună ziua, dragi prieteni, bună ziua, dragi jucători și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Coin Master, stăpânul monedelor. Azi vă voi prezenta secvența de la acest event, de la eventul de ciocane sau atacuri de pe data de 27 august 2020. De ce specific data? Pentru ca cei care joacă să nu încurce eventurile, dățile, înțelegeți? Și chiar sincer, vă rog frumos, nu folosiți secvențe trecute. Câteodată poate să dea roade, câteodată puteți să pierdeți și eu nu vreau ca dumneavoastră, urmăritorii mei, să pierdeți. Pentru că am văzut pe Facebook anumite persoane care eu cu cea mai mare plăcere mă bucur pentru ei, pentru că nu au pierdut și au avut un câștig de coins și sau monede și spinuri, dar se riscă în a pierde spinuri și eu asta nu vreau să pățească niciun urmăritor de-al meu. Înțelege? Da, că ești un jucător nou, intri, nu știi să folosești secvența și pierzi, îmi pare foarte rău. Înțelegeți? Dar dacă o respecti, nu știu, sincer, eu nu joc, deci eu, ca să vă dau o secvență, eu nu calculez acum, am și eu un cont, m-am băgat, calculez pe contul ăla și gata, vin la dumneavoastră și vă dau secvența. Nu, eu am nenumărate conturi, după ce calculez secvența pe două conturi, mai le probez pe încă două sau trei conturi, să văd dacă secvența aceea funcționează. Deci, cum să vă explic, nu poate fi o coincidență gen să funcționeze pe 5. Nu. Aia este că funcționează. Ăla e rezultatul la secvență, că este, are succes, înțelege? Are exit, înțelegeți? Atunci de-abia eu pun secvența pe hârtie și vă dau și vouă. Fac clipuri și vă dau și vouă. Numai în momentul în care eu decid că secvența funcționează. Eu dacă secvența nu funcționează, nu postez nimic. Nu postez nimic. Deci trec cu vederea acel event. Nu postez nimic. Înțelegi? Eventual o să fac un clip, deci genul acestui clip, și o să zic, domne, îmi pare rău, pentru acest event Jana a încurcat numărătoarea și ne-am cantat în nas, frate. Înțelegi? Și nu funcționează. Îmi pare rău. Și atunci nu mai fac. Înțelegi? Bun. Haideți să trecem un pic la secvență. Nu înainte de a le spune celor care ați venit noi în acest canal de YouTube, vă rog frumos să vă abonați. Nu doar să vă uitați, să treceți cu vederea. Dacă vreți să apăsați și acel clopoțel, pentru a fi anunțați ori de câte ori eu postez câte un clip cu un nou event, cu o nouă secvență pentru fiecare event în parte. Înțelegeți? Și de asemenea, pentru a participa în concursurile noastre care le organizăm cât pe canalul de YouTube, atât și pe pagină și pe grupul de Facebook. De exemplu, pe canalul de YouTube organizăm anumite concursuri cu premii în bani reali, da, în euro, bineînțeles. De exemplu, acum avem un concurs, se tratează de 3 premii, înțelegeți, nu trebuie să investiți bani, nu e ca la loto să vii să plătești tichete de o liră sau un euro să participi la... Nu! Doar trebuie să intrați, luați o postare, o share-uiți la dumneavoastră pe pagina de Facebook, deci pe Facebook-ul dumneavoastră, înțelege, după care trebuie să solicitați ajutor de la prietenii dumneavoastră pentru a obține niște like-uri, înțelege? Și să faceți un mic comentariu pe canalul de YouTube cu un număr. Atât. Înțelegeți? Ce poți să... Ce te costă? Știi că durează? Un minut. Un minut și poți să intri în posesie unuia dintre cele 3 premii care le avem. Premiul 1, 75 de euro. Premiul 2, 50 de euro. Premiul 3, 25 de euro.
Simplu. Simplu, oameni buni. Deci vă rog să participați. Încă o dată vă repet, celor noi veniți în canalul meu de YouTube, vă rog frumos, abonați-vă la canalul meu de YouTube și apăsați pe acel clopoțel pentru a fi anunțați ori de câte ori eu postez câte un concurs, câte o secvență pentru anumite evente, adică pentru fiecare eveniment în parte care ne dă nou jocul. Și acum să trecem la secvență, oameni buni. Deci, în această secvență este o secvență de atacuri. De acum încolo o să explic detaliat pentru toată lumea care intră și se uită în clipul meu, pentru că am primit N sute de mesaje în care mă întrebau, dar ce, la simbol, dar ce, la atac, dar... Deci nu înțeleg. Bun, de acum începem și explicăm detaliat. Acesta este un event de atacuri sau ciocane. Deci, ciocane înseamnă atac. Ce înseamnă atac? Atac înseamnă când dai cu ciocanul în satul unui prieten de-al tău, vine un fulger așa și i-a rupt o construcție acolo. Înțeleg? Ăla este atac. Deci acesta este un event de atacuri. Da? Bun, ca de obicei, secvența, o să o pun aici, în această parte, da? Uitați, este aceasta. Și se tratează de 17 rotații pe 1, 10 rotații pe 10, 8 rotații pe bet ori 20, 12 rotații pe bet ori 12, 10 rotații pe bet ori 80 și după care urcați betul la 100 până a obține formație de ciocan sau atacuri. Bun. Acum. Deci, în toată această secvență, pe parcursul secvenței, în timp ce o executați sau în timp ce o aplicați sau cum vreți dumneavoastră să spuneți, da? Să zicem că eu acum intru în joc, da? Dau o mână, două, trei, pe unu. Mi-a dat la a treia mână, pe unu, formație de ciocane sau atacuri. Reiau secvența din nou de la 1 și din nou încep să număr 1, 2, 3, 17 până când trecem la următoarea treaptă și urcăm betul la ori 10. Și tot așa, înțelegeți? Deci, nu reluăm această secvență de la 1 decât în cazul obținerii de formație de ciocane sau atacuri. Deci, dacă luăm formație de simboluri, de joker, de maimuțe, de vulpițe, de crocodil și sau alți dinozauri, noi nu reluăm secvența. Tot îi dăm înainte. În momentul în care obținem formație de ciocane sau atacuri, da? Atunci reluăm secvența de la 1. Bun, acum în această secvență avem de asemenea o extra secvență. Înțelegeți? Și se tratează, surpriză, nu de o extra secvență, o dublă extra secvență. Ce înseamnă acest lucru? Deci, dumneavoastră jucați secvența, da? Aceasta care v-am pus aici și care este aici, de altfel, da? Jucați această secvență. Dați 1, 2, 3, 17, după aia încă 10, înțelegeți? Și calculați tot așa, da? Dacă ați depășit de 33 de rotații în a obține formația de ciocane sau atac, ce faceți? Activați, oameni buni, extra secvența. Da? Extra secvența, oameni buni. Ce înseamnă asta? Deci ați dat așa, vă dau băbește, ați dat 17 mâini pe 1, ați dat 10 mâini pe 10, sunt 27. Mai dați încă 5 mâini pe... Deci voi trebuie să dați 8 mâini pe 20, da? Dar să zice... Nu, hai să o luăm altfel. Deci ați dat 17 mâini pe 1, 10 pe 10 și 8 pe 20. Faceți un calcul. 17 plus 10 plus încă cât face 33 de rotații. Deci, după 33 de rotații, activați extra secvența. De două ori la rând. Ce înseamnă asta? Să zicem că am obținut în secvența inițială, da? Am obținut formație de ciocane sau atacuri, da? La rotația 30,
3. De la 33 în sus e valabil. Deci, da, eu zic 33 la limită, da? Zic, am obținut formație de ciocani la mâna 33 sau rotația 33. Ce facem? Activăm această extra secvență, oameni buni. Dar nu o jucăm o singură dată. Noi să zicem că jucăm extra secvență. Am obținut, să zicem, pe bet ori 40, ori 80, ori 100, ori, sau oricât am obținut, am obținut formație de ciocane sau atac. Nu reluăm secvența aceasta de la început. Nu. Încă o dată repetăm extra secvența aceasta. Deci, jucăm extra secvența o dată, am obținut formație de ciocane, încă o dată mai dăm o mână la 1 sau o rotație la 1 și 20, pe 27 rotații, pe 47 rotații, pe 87 rotații și pe 100 până la atac. Dar de data aceasta, în a doua oară a jocului cu extra secvența, deci a doua oară când o jucăm, dacă obținem formație de ciocane, reluăm această secvență de la 1. Deci, mă repet, pe scurt, nu vă mai explic așa de mult, jucăm în acest event această secvență, după care, dacă luăm peste 33 de rotații ciocanele, repetăm această extra secvență, deci această extra secvență, de două ori la rând. O jucăm de două ori la rând, oameni buni și dragi jucători. Dacă în prima secvență de aici luăm formație de atac sau ciocane, înainte de cele 33 de rotații, continuăm și o folosim tot pe asta. Deci, dacă o luăm înainte de 33, nu trecem la extra secvență, continuăm cu secvența inițială. Dragi jucători, sper că ați înțeles, datorită acestei explicații detaliate, o să vă las aici în imagine, întotdeauna de acum încolo, până la sfârșitul clipului, aceste secvență și extra secvență. De altfel o să pun un X2, adică o folosiți de două ori. Bine, o să scriu Băbește, cel mai bine pentru toată lumea. O să scriu și jos aici, a explicat un pic. Așa, Băbește, citiți, vă rog, frumos, cu atenție. Înțelegeți? Sper că ați înțeles. Ce să mai vă zic? Poftiți la joc și vă urez un joc plin de profit, de monede sau coins sau spinuri. La revedere, succes! Thank you.